Pacea Domnului, dragii mei, o seară binecuvântată și plăcută tuturor. Îi mulțumim lui Dumnezeu că putem să fim din nou împreună. Slăvi să fie numele lui Dumnezeu pe pământul acesta și în ceruri, cum este înălțat între îngerii din ceruri, dragii mei. Același lucru dorește ca numele Său să fie înălțat și între noi ca oameni pe pământ. Dumnezeu dorește ca glasurile noastre, inimile noastre să se înalțe către Dumnezeu cu laude și cu închinare înaintea oamenilor în același fel. Îi mulțumim că El ne oferă din nou această ocazie minunată de a fi împreună. Îi mulțumim că El nu ne părăsește și ne iubește de fiecare dată. Îmi place ca de fiecare dată când încep prezentările să amintesc de fiecare dată lucrul acesta, căci Dumnezeu este bun, Dumnezeu este plin de îndurare, Dumnezeu este fără limite, dragii mei, în bunătate pentru noi, ca oameni. Problema este că Dumnezeu dorește ca să răspundem la bunătate cu bunătate. Problema este că noi de fiecare dată, în loc să răspundem cu bunătate la bunătate, noi răspundem cu răutate la bunătate. Și Dumnezeu vrea ca să ne schimbăm și să nu mai fim în felul acesta. Și spune că de multe ori când se întâmplă câte ceva, anumite lucruri, noi să încercăm să răspundem și la răutate, tot cu bunătate, căci aceasta este legea și rânduiala lui Dumnezeu, dragii mei. Și Dumnezeu ne cheamă pe fiecare dintre noi ca să avem o atitudine și un comportament asemenea lui Dumnezeu în aceste timpuri în care viața de credință este o viață dubioasă, în care viața de credință scoate în relief o viață de credință fără Dumnezeu, o viață de credință care doar îl cinstește pe Dumnezeu cu buzele, dar inima noastră este departe și se ocupă cu alte lucruri, dragii mei, în aceste timpuri. Timpurile acestea sunt niște timpuri care sunt asemănate cu nisipuri mișcătoare, în care dacă vrei să pășești prin credință, ascultând de cineva sau căutându-L pe Dumnezeu, aproape că nu-L poți găsi pe Dumnezeu. Dacă pășești undeva ca să te orientezi, să găsești calea lui Dumnezeu prin anumite prezentări sau anumite lucruri care se întâmplă în lumea aceasta, te poți cufunda în așa fel încât nu poți ajunge la Dumnezeu, dragii mei. Dumnezeu ne cheamă în aceste timpuri de nisipuri mișcătoare să punem picioarele noastre pe stâncă. Pe stâncă care este de neclintit, care aceasta nu este înșelătoare și nu este mișcătoare. Și stânca aceasta este Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos, care ne dă cuvântul Său, care ne poate întări în credință, care ne poate pune picioarele pe stâncă, care ne poate ajuta să rămânem statorni și neclintiți pentru veșnicie și să fim mântuiți, dragii mei. Înainte de a începe prezentarea noastră din această seară, aș vrea ca să ne rugăm pentru lista de rugăciuni pe care o avem, dragii mei. Pentru toate acele suflete care sunt trecute, le am aici înaintea mea. Nu le voi citi de data aceasta, le voi citi data viitoare. Odată la o prezentare le voi citi, odată nu. Cei care doresc ca să ne rugăm pentru ei, să-mi trimită un mesaj în privat și îl voi adăuga în lista de rugăciune. Și lista de rugăciune de fiecare dată o vom prezenta înaintea lui Dumnezeu. Dar nu numai la prezentările acestea și de câte ori mă voi ruga, eu voi aduce aminte și înaintea lui Dumnezeu pe toți aceia care doresc ca să mă rog pentru ei, dragii mei. Mă voi pleca pe genunchi și mă voi ruga Bunului Dumnezeu și dumneavoastră însoțiți-mă în rugăciune. Care doriți și vreți pe genunchi, care nu cum doriți dumneavoastră, dar însoțiți-mă ca să putem să ne prezentăm înaintea lui Dumnezeu. Părinte bun care ești în ceruri, venim înaintea ta în seara aceasta să-ți mulțumim cu nespusă bucurie, cu nespusă dragoste, pentru că Tu ești bun cu noi și ne poți de grijă. Că Tu ai vegheat peste noi, peste fiecare dintre noi, peste pașii noștri, acolo unde ne-am aflat fiecare dintre noi. Ne-ai dat înțelepciune în lucrul nostru, ne-ai dat biruință în anumite lucruri și Tu ne-ai adus cu viață și sănătate ca să putem să stăm din nou împreună înaintea Ta. Dar te rugăm, înainte de a revărsa binecuvântarea ta, pe care te rugăm să ne-o dai prin cuvântul tău, să ne ierți, să ne curățești prin sângele și merite Domnul Iisus Hristos, să depărtezi tot ce este rău, să golești inima noastră și să umpli cu Duhul tău și cu binecuvântarea ta,
ca ea să ne lumineze mintea și ochii credinței, ca să te putem vede pe tine mai bine și să înțelegem planul tău și lucrarea ta, să vedem mesajul tău care este pentru noi dat. Te rugăm din toată inima pentru lista de rugăciune pe care o avem, ca tu să te îngrijești de fiecare suflet în parte, la ducem înaintea ta, tu cunoști fiecare persoană, tu cunoști nevoile și problemele lor, de aceea te rugăm să intervii în mod minunat după cum găsești cu cale, pentru cei care au nevoie de sănătate. Îi lăsăm în mâna ta ca tu să te atingi după cum găsești cu cale și dacă este nevoie de vindecare, atinge-te de ei, Tată. Dar te rugăm mai presus de toate să te atingi de ei spiritual, să se vindece și să se întoarcă la tine cu toată inima cât încă este timp. Fii cu noi în această oră, binecuvântează-ne într-un mod minunat și fii alături de noi ca să simțim mâna ta, să simțim lucrarea ta și să simțim binecuvântarea ta. Binecuvântează pe fiecare ascultător în parte. Fii alături de el, luminează-l și ajută să înțeleagă mesajul tău și lucrarea ta. Prin Domnul Iisus și puterea Duhului Sfânt am luat acestea. Amin. Îi mulțumim, dragii mei, încă o dată Bunului Dumnezeu, căci avem această minunată ocazie. Eu mă sunt atât de privilegiat de fiecare dată când eu pot să vin înaintea lui Dumnezeu să prezint pe cineva. Mă bucur foarte mult. Vă rog ca și dumneavoastră să vă rugați pentru mine, că și eu am nevoie de rugăciune, am nevoie de susținere, am nevoie, dragii mei, ca să simt că frații mijlocesc pentru mine înaintea lui Dumnezeu, chiar dacă nu ne cunoaștem. Într-o bună zi ne vom cunoaște, într-o bună zi Dumnezeu ne va uni, ca să putem să dăm slavă și glorie numelui Său și să fim alături de El și împreună cu El pentru totdeauna. Bine ați venit la Străjerul, aici unde cuvântul lui Dumnezeu pleacă către casele și către inimile dumneavoastră. Vă rog, distribuiți cât de mult se poate, ca mesajul lui Dumnezeu să ajungă oriunde este nevoie, ca mesajul lui Dumnezeu să facă o reformă și o redeșteptare, o trezire în viața noastră, dragii mei, cât încă se mai poate. În seara aceasta, mesajul pe care l-aduc înaintea dumneavoastră l-am intitulat Teribilă orbire și ciudată rătăcire. De ce, dragii mei, am intitulat acest lucru, această prezentare în seara aceasta, în felul acesta, și l-am asociat cu distrugerea Ierusalimului, cum v-am promis că voi aduce acest mesaj înaintea dumneavoastră, care distrugerea Ierusalimului a fost reală, a fost literală, istorică. Dumnezeu ne-a prezentat aceste lucruri și le-a adus înaintea noastră să înțelegem că tot ceea ce s-a întâmplat în trecut prefigura anumite lucruri din viitor și se vor întâmpla. Exact cum s-a întâmplat cu poporul acesta, care Dumnezeu l-a ales, care Dumnezeu l-a iubit atât de mult, care Dumnezeu i-a încredințat niște valori pe care niciun popor de pe pământ nu l-avea. Poporul acesta s-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu, l-a lepădat pe Dumnezeu și nu i-a mai dat respectul cuvenit de Tată și de Dumnezeu, așa cum îi se cuvine unui Dumnezeu care a făcut atâtea lucruri pentru ei. Același lucru se întâmplă și pentru noi, dragii mei. Și în aceste timpuri mișcătoare, nisipuri mișcătoare pe care trăim ca oameni, dar mai ales ca popor al lui Dumnezeu, Dumnezeu ne cheamă să ieșim din zona aceasta periculoasă și să punem picioarele pe stânca de neclintit, să punem picioarele pe stânca de mult preț, să ne întărim atât de mult, dragii mei, încât să putem să fim salvați când nenorocirea va veni. Să vedem ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Întâi vom deschide cu câteva pasaje din Sfânta Scriptură și după aceea vom merge cu explicare și cu cuvântul lui Dumnezeu mai departe, dragii mei. Proverbe 12 cu 26 spune: cel neprihănit arată prietenul său calea cea bună, dar calea celor răi îi duce în rătăcire. Cine este, dragul meu și stimate ascultător și stimată ascultătoare, prietenul tău? Dumnezeu spune prin cuvântul său în Proverbe 12 cu 26 că prietenul este cel care îți arată calea cea bună. El este un prieten neprihănit, nu aceea care te flatează, nu aceea care te mint, nu aceea care spun povești și tot felul de lucruri. Aceia nu sunt prietenii tăi și n-au fost niciodată. Aceia sunt uneltele lui Satana și sunt vrăjmașii tăi ca tu să pierzi pe cale, dragul meu. În Isaia 3 cu 12 spune cuvântul lui Dumnezeu: poporul meu este asuprit de niște copii și îl stăpânesc niște femei.
Poporul meu, cârmuitorii tăi te duc în rătăcire și pustiesc calea pe care umbli. Dragii mei, exact ca și în timpurile din vechime, așa se întâmplă și în zilele noastre. Uitați-vă cu mare atenție că și poporul lui Dumnezeu este asuplit de niște copii și stăpânit de niște femei care conduc cu aceste lucruri și cârmuitorii poporului Dumnezeu îl duce pe poporul în rătăcire și pustiesc calea pe care trebuie să umble poporul lui Dumnezeu. Uitați-vă că în zilele acestea nu mai are prioritate cuvântul lui Dumnezeu, nu mai are putere cuvântul lui Dumnezeu, nu mai are efect cuvântul lui Dumnezeu. În orice comunitate vei merge, oriunde te vei duce, copiii au prioritate, ei asuprez poporul lui Dumnezeu, nu sunt împotriva copiilor, nu sunt împotriva cântărilor, dar toată ziua programe copii, cântări copii, scenete copii, totul, dragii mei, a ajuns ca poporul lui Dumnezeu să fie lipsit de cuvânt, să fie lipsit de adevăr, să fie lipsit de lucrarea lui Dumnezeu. De multe ori sunt femeile care stăpânesc, săracele femei de multe ori stau și mă uit, dragii mei, căci bărbații nu mai există în lumea aceasta care să rămână de partea adevărului și să rămână la datorie și să prezinte cuvântul lui Dumnezeu. Femeile sunt puse să citească, care ele de multe ori, unele dintre ele știu, dar altele nu știu să predice și citesc de acolo doar ca să umple golul acela. Și atunci noi suntem stăpâniți prin aceste lucruri care nu au de-a face cu Dumnezeu, dragii mei. Am ajuns ca cuvântul lui Dumnezeu să nu fie împărțit, să nu fie împărtășit și el doar să fie citit într-un fel sau altul. În Isaia 9:16 spune cuvântul lui Dumnezeu: cei ce povățuiesc pe poporul acesta îl duc în rătăcire și cei ce se lasă povățuiți de ei sunt pierduți. Exact ca și de timpul poporului Israel, a ajuns ca poporul lui Dumnezeu din timpurile acestea să fie povățuiți pe căi de rătăcire. Și cine se lasă povățuiți de ei și nu rămâne la cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, sunt pierduți. În Osea 4:12 spune cuvântul lui Dumnezeu clar: poporul meu își întreabă lemnul lui și toiagul lui, îi prorocește, căci Duhul curviei îi duce în rătăcire și sunt necredincioși Domnului Dumnezeului lor. A ajuns ca poporul lui Dumnezeu și majoritatea credincioșilor, cum spuneam, voi face referire în două prefigurări în ansamblu pe care vreau să le aduc înaintea noastră. Poporul lui Dumnezeu și ceilalți care se consideră că îi slujesc lui Dumnezeu. Cu toți avem nevoie să ne întoarcem la Dumnezeu. Cu toți avem nevoie să intrăm în poporul lui Dumnezeu, în staul lui Dumnezeu, cât încă se mai întreabă, se mai poate, dragii mei. Dar poporul lui Dumnezeu a ajuns în aceste timpuri să întrebe în stânga și în dreapta, să întrebe la răsărit și la apus, să întrebe în orice direcție, dar numai pe Dumnezeu să nu mai întrebe, dragii mei. Fiindcă noi facem ca prorociile din mijlocul nostru și lucrările lui Dumnezeu să fie coordonate și chipzuite și dirijate de oameni fără ca Dumnezeu să fie la cârma acestor lucruri. Și spune că acesta este un duc de curvie care ne duce în rătăcire, care noi pretindem că suntem copiii lui Dumnezeu, care pretindem că slujim pe Dumnezeu, care pretindem că Dumnezeu este Dumnezeul nostru, dar noi ne închinăm altor Dumnezei și nu lui Dumnezeu adevărat. Și spune că noi ne ducem în rătăcire și suntem necredincioși lui Dumnezeu, dragii mei. În Amos 2:4 spune cuvântul Dumnezeu: așa vorbește Domnul, pentru 3 nelegiuiri ale lui Iuda, ba pentru 4, nu-mi schimb hotărârea, pentru că au nesocotit legea Domnului și n-au păzit poruncile lui, ci s-au lăsat duși în rătăcire de idolii cei mincinoși, după care au umblat și părinții lor. Același lucru se întâmplă în zilele acestea, dragii mei. Suntem conduși de idol și nu suntem conduși de Dumnezeu. Ne-am făcut idoli în rândul poporului Dumnezeu din tot felul de lucruri. Facem tot ce ni se spune, dar mai puțin de ceea ce ni se spune din partea lui Dumnezeu, dragii mei. Și spune așa: ei vă vorbesc, acest idol și acești oameni mincinoși, ei vă vorbesc cu trufie lucruri de nimic, momesc cu poftele cărnii și cu desfrânări pe cei ce de-abia au scăpat de cei ce trăiesc în rătăcire.
Stăteam de vorbă zilele acestea cu un frate pastor, nu voi da numele, că nu-i importam numele, dragii mei, și pastorul acesta îmi spunea: frate Liviule, mă bucur foarte mult de lucrarea pe care o faci, dar aș vrea să te întreb ceva. Tu când faci această lucrare și tu vrei să chem suflete la Dumnezeu, unde le duci? Păi zic, unde să le duc, frate, în altă parte? Că în momentul când un om vrea să vină la Cuvântul lui Dumnezeu, îi dau adresa de la biserica respectivă care este cel mai aproape de el. Și ce se întâmplă cu omul acesta când merge în biserica aceea? Păi zic, ce să se întâmple? Să-l cunoască pe Dumnezeu și e sigur că omul acela... Un frate pastor îmi spunea lucrul acesta, dragii mei. Dumnezeu îmi este martor. Nu-mi trebuie nimic altceva și nu voi spune nicio minciună. Și omul acesta spune, dacă l-aduci în biserică, omul acesta se va pierde. Omul acesta nu-l va găsi pe Dumnezeu din cauza noastră și din cauza vieții noastre idolatre, fiindcă poporul lui Dumnezeu nu mai crede în Dumnezeu. Poporul lui Dumnezeu a ajuns să creadă o credință drăcească fără să împlinească voia lui Dumnezeu. La fel cum dracii cresc și se înfioară, dar nu vor să asculte de Dumnezeu și cu mai mare răutate se întorc împotriva voinței și lucrării lui Dumnezeu, dragii mei. Așa se întâmplă în aceste timpuri. Când noi, în loc să-i aducem pe oameni, să le arătăm calea către cer și să-l arătăm pe Dumnezeu, noi vorbim cu trufie lucruri de nimic, momim pe oameni prin poftele cărnii și cu lucruri de sfârnări ale lumii acesteia și în loc să-i scoatem de acolo de unde i-am scăpat, dragii mei, și de unde de-abia au scăpat acești oameni, de unde trăiau în rătăcire și îi aducem în altă rătăcire, în loc să-i ducem pe calea cea bună. Este o teribilă orbire, o ciudată rătăcire care se întâmplă în mijlocul poporului Dumnezeu și nu o vedem. Și de multe ori, dacă o vedem, nu o recunoaștem, dragii mei. Stăteam de vorbă iar cu un pastor, acum câteva minute a fost la mine, a venit de a lua niște cărți, el a ieșit la pensie și merge și împarte cărți și spunea omul acesta, nu știu ce să mai fac, nu mai pot să mai merg. Merg în biserică, se rupe pâinea pentru cină, unii stau în picioare și se roagă și sala stă jos. Nu mai e respect pentru Dumnezeu, nu mai e onoare pentru Dumnezeu, nu mai e rușine, nu mai e temere pentru Dumnezeu, nu mai e nimic, dragii mei. Poate pe mulți dintre dumneavoastră lucrul acesta vi se pare ceva puțin haios, dar uitați-vă și o să vedem mai târziu ce spune Cuvântul Dumnezeu. Voi deși, prea iubiților, știți mai dinainte aceste lucruri, păziți-vă ca nu cumva să vă lăsați târâți de rătăcirea acestor nelegiuiți și să pierdeți tăria în Dumnezeu, dragii mei. Deci vedeți ce ne spune în 2 Petru 3:17. Voi deși, prea iubiților, știind mai dinainte aceste lucruri, păziți-vă ca nu cumva să vă lăsați târâți de rătăcire acestor nelegiuiți și să pieriți în tăria lor. Vai de ei că ce-a urmat calea lui Cain, s-au aruncat în rătăcirea lui Balaam din dorința după câștig, au pierit într-o răscoală a lui Core. Așa se întâmplă și în timpurile acestea, dragii mei. Iar pe oamenii care erau la ușa casei i-au lovit cu orbire, iar de la cel mai mic până la cel mai mare, așa că degeaba se trudeau să găsească ușa. Nu cumva suntem orbiți, dragii mei, în poporul lui Dumnezeu, în casa lui Dumnezeu, când mai găsim ușa și calea, din cauza că de dorința după câștig, din dorința pe care a urmat-o Cain și calea lui, am ajuns, dragii mei, ca să nu mai vedem ușa și să rătăcim ca niște orbi înaintea lui Dumnezeu și la altarul lui Dumnezeu. Și auziți ce spune Dumnezeu în Deuteronomul 28:28. Domnul te va lovi cu nebunie, cu orbire și cu rătăcirea minții. Dumnezeu ne va lovi cu nebunie, dragii mei, cu orbire și rătăcirea minții, dacă noi nu ne întoarcem la Dumnezeu, dacă nu ne întoarcem de la viața de idolatrie, dacă nu ne întoarcem de la viața de păcat pe care o trăim ca popor. Poporul lui Dumnezeu nu mai crede în Dumnezeu, dragii mei. Nu mai crede în Dumnezeu. Și a creat un Dumnezeu propriu. Și a creat un Dumnezeu după propria plăcere și după poftele sale. O teribilă orbire, dragii mei, se întâmplă și o ciudată rătăcire încât nimeni nu mai vede lucrul acesta.
Nelegiuirea ta, spune Dumnezeu, îți cârmuiește gura și împrumuți vorbirea oamenilor vicleni. Am ajuns și noi oare să fim vicleni? Am ajuns ca nelegiuirea să ne cârmuiască gura și tot ceea ce vorbim noi să fie nelegiuire în inima noastră, în gura noastră și în tot ceea ce facem noi. Dacă n-ascultă, spune Dumnezeu, vor pieri uciși de sabie, vor muri în orbirea lor. Vom muri și noi în felul acesta, dragii mei. Vom pieri uciși de sabie dacă nu ne vom întoarce la Dumnezeu. Să vedem ce spune cuvântul lui Dumnezeu mai departe. Dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, spune Dumnezeu, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Aceste lucruri s-au adresat poporului Israel. Eu am vrut să intitulez această temă din această seară, distrugerea Ierusalimului, dar vreau să o asociez cu aceste două lucruri. Teribilă orbire și ciudată rătăcire, dragii mei. Am ajuns orbi ca poporul lui Dumnezeu. Am ajuns într-o rătăcire foarte ciudată, încât noi nu mai cunoaștem nici măcar ziua în care aceste lucruri ar putea să ne dea pacea, dar ele acum sunt ascunse de ochii noștri, încât nu ne vom mai întoarce la Dumnezeu dacă nu vrem. Încă mai avem timp, dragii mei, încă Domnul Iisus Hristos, de când a spus această profeție poporul Israel, a mai trecut câțiva ani buni ca ei să se întoarcă și n-au vrut. Și Dumnezeu ne cheamă și spune Dumnezeu așa: vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile, te vor face una cu pământul, pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău, și nu vor lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. Deci Dumnezeu spune că același lucru se va întâmpla cu noi, când noi vom fi împresurați cu șanțuri, când nenorocirea va veni peste noi, când noi n-am vrut să cunoaștem ceasul cercetării pe care Dumnezeu ne l-a pus înainte. Cum Domnul Iisus Hristos privea despre creasta muntelui măslinilor, dragii mei, Ierusalimul, și Domnul Iisus Hristos plângea pentru cetatea aceasta și El spunea: fiica Sionului, fiica Sionului, pentru ce nu te întorci? Dar fiica Sionului părea, dragii mei, să spună mândria ei: stau ca împărăteasă și nu văd nicio nenorocire. Am ajuns ca popor al lui Dumnezeu, dragii mei, să strigăm pace și liniște, să strigăm că suntem bogați și nu ducem lipsă de nimic și nu ne interesează, să spunem că Dumnezeu va veni, dar cine știe când va veni, să nu ne mai intereseze nimic de Dumnezeu. Dar să știți și dumneavoastră că pe cât de fermecătoare era această fiica Sionului și această cetate a Ierusalimului, care era asigurată de favoarea cerului, dragii mei, așa suntem noi favorizați în aceste timpuri, cu favoarea lui Dumnezeu, cu favoarea cerului. Suntem o frumoasă înălțime și bucuria întregului pământ, dar vom ajunge de rușine și de ocară înaintea tuturor oamenilor și înaintea pământului. Și Domnul Iisus Hristos, când s-a apropiat de cetatea aceasta, așa a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea, dragii mei. Lacrimile sale nu erau pentru sine. El, deși cunoștea calea pe care picioarele sale aveau să urce, cu toate acestea, nu contemplarea acestor scene arunca o umbră, dragii mei, asupra lui în acest ceas de bucurie. Nu o presimțire a groazei supraomenești întunecate în acest spirit de neegoist. Și spune că Domnul Iisus Hristos în timpul acela plângea pentru miile de condamnați, dragii mei, din Ierusalim, datorită orbirii și nepocăinței acelora pe care venise să-i binecuvânteze și să-i mântuiască. Același lucru face Domnul Iisus Hristos acum, cum plângea pentru miile de condamnați din Ierusalim care aveau să moară. Domnul Iisus Hristos spune că mijlocește pentru noi în ceruri. Duhul lui Dumnezeu mijlocește pentru noi cu suspine negreite ca să ne întoarcem la Dumnezeu, să ne întoarcem de la calea noastră. Dar noi nu vrem să ne întoarcem, dragii mei. Cine vrea să fie mântuit și salvat, ar trebui să se gândească bine în aceste timpuri. Și auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu.
Acolo tinte veacuri, sfinții prorociseră și rostiseră solide avertizare. Acolo preoții își legănaseră cădelnițe, iar norul de tămâie împreună cu rugăciunea închinătorilor se înălțase înaintea lui Dumnezeu. Dacă Israel ca popor ar fi păstrat supunerea lui față de cer, Ierusalimul ar fi rămas pentru totdeauna ca ales al lui Dumnezeu. În tragedia veacurilor, la 18:2, dragii mei, dacă Ierusalimul, dacă Israelul ar fi rămas ca popor al lui Dumnezeu și ar fi păstrat supunerea lui față de cer, Ierusalimul n-ar fi fost distrus niciodată. Dacă poporul lui Dumnezeu, care trăiește astăzi în idolatrie, care poporul lui Dumnezeu trăiește în apostazie, nu este apostazia, dar trăiește apostazie, dragii mei, că încă acolo ai o rămășiță care nu și-a plecat genunchiul înaintea lui Baal și nu a sărutat pe Baal, dragii mei. Încă mai ai acolo, dar apostazia crește atât de mult încât o mică grupare a rămas și plânge și suspină pentru păcatele poporului Dumnezeu. Și știți ce se va întâmpla cu poporul lui Dumnezeu, care Dumnezeu l-a ales? Care ne mândrim atât de mult că noi suntem poporul Dumnezeu, noi suntem aleșii lui Dumnezeu. Vom fi distruși, dragii mei, la fel ca poporul Israel. Și Dumnezeu va chema celelalte oi din alte staule și va chema să se unească cu rămășița aceasta care va trece de la poporul luptător la poporul biruitor, care va merge și va duce solia lui Dumnezeu pentru încheierea marii lupte pe pământul acesta. Și fiii împărăției vor fi aruncați, dragii mei, toți aceia care sunt adventiști, toți aceia care se cred că sunt trecuți în registrul bisericii și fac parte din poporul Dumnezeu, dacă nu se vor lepăda de apostazie și de idolatria în care se trăiește, vor fi lepădați de Dumnezeu. Dumnezeu spune în Apocalipsa, te crezi că ești bogat, ai de toate și nu duci lipsă de nimic? Dacă nu te vei pocăi să te întorci la mine, ca tu să cumperi tot ceea ce ai nevoie, alifie pentru ochi, haine albe, dacă nu ești din starea ta de căldicel, te voi lepăda și te voi vărsa din gura mea, spune Dumnezeu. Dumnezeu face poporului său o ultimă avertizare, să se întoarcă de la păcate, să-și revizuiască viața, dragii mei. Dar istoria poporului Israel, care a fost favorizat, era un raport de nelegiuire și răzvrătire. Poporul lui Dumnezeu din ziua de astăzi este un popor favorizat, dar raportul nostru, dragii mei, este dus înaintea lui Dumnezeu plin de nelegiuire și răzvrătire împotriva lui Dumnezeu. Nu știu dacă dumneavoastră vedeți, dar eu văd pe zi ce trece că poporul lui Dumnezeu slujește lui Baal și nu lui Dumnezeu, căci poporul lui Dumnezeu se închină și merge pe alt drum decât pe cel pe care îl cheamă Dumnezeu. Și văd oameni care suspină, văd oameni care plâng, văd oameni care cu durere în suflet spun, frate Liviu, ce să facem, că nu mai pot să mai vin, să mai stau în mijlocul acela. Când văd nelegiuire, dragii mei, când vezi femei dezgolite, am văzut sâmbătă în adunare, am văzut, dragii mei, fete care cântau cu fuste transparente, se vedea lenjeria intimă, o rușine, am ajuns o bajocură și nimeni nu zice nimic. Toată lumea să complace, doar să ascultă melodia, să asculte cântarea care se cântă, dar nimeni nu ia seama în ale nelegiuirea în care ne complacem. Și știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Atâta timp cât tu nu tragi un semnal de alarmă și nu ridici glasul împotriva păcatelor pe care poporul le trăiește și ne complacem cu toții ele, toți suntem părtași și toți suntem vinovați de nelegiuirea acestor păcate care se desfășoară în mijlocul nostru, dragii mei. Dar de câte ori te vei ridica împotriva acestor lucruri, la fel ca și în poporul Israel, deși Israel și-a bătut joc de trimișii lui Dumnezeu, dragii mei, iar i-a socotit cuvintele și a râs de prorocii săi, el încă se manifestă față de el ca Domnul Dumnezeu milos și îndurător, îndelung răbdător și bogat, în bunătate și în credincioșie, în ciuda repetatelor respingeri, mila sa continuă să insiste astăzi în dreptul nostru, dragii mei. Dar noi nu vrem să ne întoarcem la Dumnezeu. Noi nu-L mai iubim pe Dumnezeu, dragii mei. Am ajuns un popor în care să facem din casa lui Dumnezeu, unde ar trebui să fie numele lui Dumnezeu slăvit și înălțat, unde ar trebui ca numele lui Dumnezeu să fie adorat în rugăciune și să fie o casă de rugăciune. De multe ori am ajuns să facem un locaș al dracilor.
Am ajuns să facem o peșteră de tâlhari în loc să facem un loc în care să adorăm și să sfințim numele lui Dumnezeu. Și ne place lucrul acesta. Îl iubim atât de mult, mai mult decât îl iubim pe Dumnezeu. Cu o iubire atât de mare, dragii mei, mai mare decât aceea unui tată față de grijă, față de fiul grijii sale, Dumnezeu ne dă din vreme, dragii mei, și dă trimișilor săi însărcinarea să înștiințeze și să ne înștiințeze pe toți, căci vrea să curețe pe poporul său și locașul său, căci dacă poporul său nu se va curăți și locașul în care ne închinăm nu se va curăți de lucrurile spurcate și nelegiuite pe care le-am adoptat de la satana, Dumnezeu va aduce nimicirea poporului său, la fel cum a căzut poporul Israel și cetatea Ierusalimului. Și luați și citiți istoria poporului Israel. Cine nu aveți carte, căutați tragedia veacului la distrugerea Ierusalimului și să vedeți, dragii mei, cum grămezi de oameni erau morți pe scările templului. Și soldații, când au vrut să intre în templu, urcau pe oameni, și când au vrut să deschidă ușile de la templu, nu puteau să le deschidă de atât de mulți morți cât erau acolo. Vă dați seama unde a ajuns poporul lui Dumnezeu, lepădându-l și desconsiderându-l pe Dumnezeu. Același lucru se va întâmpla și noi. Când mustrarea lui Dumnezeu, când implorarea și certarea nu mai au niciun efect, dragii mei, spune că Dumnezeu a trimis omului cel mai bun dar al cerului, mai mult chiar i-a revărsat tot cerul în acest dar pe care Dumnezeu mi l-a dat. Însuși Fiul lui Dumnezeu a venit să mijlocească, a venit în mijlocul cetății și astăzi Fiul lui Dumnezeu este în ceruri, în templu din ceruri și mijlocește pentru noi și se roagă înaintea Tatălui ca încă să ne mai acorde șansa ca noi să ne depărtăm de păcat. Să ne curățim ca popor, să curățim casele de închinare care ele au fost închinate lui Dumnezeu și dedicate lui Dumnezeu. Dar am ajuns de multe ori, dragii mei, să facem din ele niște locașuri ale dracilor și am ajuns să facem din ele niște locașuri ale spurcăciunii. Încât nici la păgân nu se vede lucrul acesta. Poate cineva va auzi și va trage un semnal de alarmă. Păstorii sunt vinovați de lucrul acesta. Că nu interesează soarta poporului și nu interesează soarta ta și soarta mea. Interesează alte lucruri, dragii mei. Și spune că deși atunci când Dumnezeu se așteaptă cel mai mult ca via sa, ca poporul său, să facă struguri buni, când Dumnezeu s-a îngrijit și a făcut tot ce a fost posibil și face pentru poporul său, dragii mei, de ce rodim noi struguri sălbatici? De ce nu dăm rod după voia lui Dumnezeu? Când Domnul Iisus Hristos a venit personal cu o nădejde arzătoare pentru poporul său, aceasta că va fi posibil să o salveze de distrugere. Dumnezeu vrea ca astăzi să caute cu tot posibilul, dacă va putea, ca pe poporul care l-a ales și i-a încredințat valorile, să-l salveze de o posibilă distrugere. Dar cum se vede, dragii mei, poporul lui Dumnezeu galopează și se îndepărtează pe zi ce trece către moarte, către focul cel veșnic și se înrolează în roastea lui satana și nu vrea să-l mai slujească pe Dumnezeu. Dumnezeu a curățit via aceasta. Dumnezeu a săpat via aceasta și a îngrijit-o. A fost neobosit în străduințele sale de a salva via pe care el însuși a sădit-o. Și ce facem noi ca via lui Dumnezeu, dragii mei, când Dumnezeu a depus atâtea eforturi? Și noi de multe ori îi răsplătim lui Dumnezeu pentru binele care ni l-a făcut cu rău, iar iubirea lui Dumnezeu o răsplătim cu ură, dragii mei. El urmărește neabătut misiunea sa pe pământ, plină de milă pentru noi. Niciodată aceia care căutaseră harul său nu fuseseră respinși de Dumnezeu în tragedia veacului la 22, dragii mei. Deci Dumnezeu te cheamă astăzi pe mine și pe tine, căci dacă noi căutăm cu tot din adinsul harul lui Dumnezeu, nu vom fi respinși niciodată, cât încă mai este timp să ieșim din mizeria în care trăim, dragii mei. Dar Israel
întoarce spatele celui mai bun prieten al său și aceluia care singur îl va putea ajuta. Auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei? Dar Israel întoarce spatele celui mai bun prieten și ale aceluia care sigur îl va putea ajuta. Noi întoarcem spatele celui care va putea să fie de partea noastră în momentele cele mai grele și să ne ajute, dragii mei. Invitațiile iubirii sale au fost desprețuite și sunt desprețuite în fiecare zi. Sfaturile sale sunt călcate în picioare, dragii mei, iar avertizmentele sale sunt luate în râș și în bajocură. Mă uitam zilele astea, vorbeam acum mai devreme cu fratele acesta, pastor, care este la pensie, și spunea că în biserica lor s-a făcut o prezentare la tragedia veacurilor, dar s-a făcut repede, așa, pur și simplu nu i-a dat nicio atenție, dar la un moment dat a venit cu o carte despre familie și atât trâmbițează că această carte, că această carte, și de 2-3 săptămâni, o lună de zile se prezintă într-una. Și până la urmă fratele acesta spune, m-am sculat indignat și spun, fraților, unde mergeți? Păi această carte vine de sus. De unde vine de sus, oameni buni? Vine de sus de la oameni, dar nu vine de la Dumnezeu. Pe când tragedia veacurilor, care este cuvântul inspirat de Dumnezeu, care ne ajută să înțelegem drumul mai bine către Scriptură și să o înțelegem mai bine și să găsim calea către mântuire și să-L găsim pe Dumnezeu, o lepădăm și nu-i dăm nicio atenție și o dăm la o parte. De ce cuvântul lui Dumnezeu este dat la o parte? De ce în poporul lui Dumnezeu și în bisericile poporului Dumnezeu cuvântul spiritului profetic și ale mărturilor e călcat în picioare și dat la o parte și să prezintă tot ce este mai rău, dragii mei? Mă uit de multe ori și în lecțiuni. În lecțiuni avem atâtea mizerii de ne doare capul. Cum să vă spun dumneavoastră, seminarii de sex, seminarii de nu știu ce, seminarii de nu știu cum. Iisus e prea puțin prezentat acolo și lucrarea lui Dumnezeu, care să găsim calea către Dumnezeu. Tot felul de lucruri despre cum familia, cum să faci și cum să treci și ce să spui. Și Dumnezeu nu mai e nimic, dragii mei. Am ajuns să ne îndopăm cu mizerii care ne vor duce la moarte pentru totdeauna. De multe ori vă spun sincer că nu-mi vine nici să o deschid. Dar o deschid și o fac. Și când merg la grupă vreau să-i fac o contur și o prezentare în așa fel încât să-L înalțe pe Dumnezeu și nu pe noi ca oameni. Deci vedeți, dragii mei, am ajuns ca cuvântul lui Dumnezeu să-L călcăm în picioare, să-L bajocorim, să ne râdem de El și să-L dăm la o parte și să-L nesocotim. Ceasul nădejdii și alertării este gata să treacă, dragii mei. Cupa mâniei lui Dumnezeu, cel îndelung răbdător, este aproape plină, dar este plină mai întâi pentru poporul lui Dumnezeu. Poporul lui Dumnezeu care bajocorește și calcă în picioarele cuvântul său. Norul care se adună, dragii mei, prin veacuri de apostazie și răzvrătire, acum întunecat de nenorociri, este gata să se reverse peste un popor vinovat care nu-și face datoria nici față de Dumnezeu și nici față de semeni. Iar acela care singur poate să-i salveze de soarta care stă să se dezlănțuie, este disprețuit, insultat, lepădat. În curând urmează să fie dat la moarte ca și poporul Israel, cum l-a dat pe Domnul Iisus Hristos și l-au răstignit. Exact când Domnul Iisus Hristos avea să atârne pe crucea Calvarului, ziua lui Israel ca popor favorizat și binecuvântat de Dumnezeu avea să se sfârșească pentru totdeauna. Când Domnul Iisus Hristos se va încheia ca să iese din Sfânta Sfintelor, dragii mei, noi ca popor favorizat și de binecuvântat de Dumnezeu, ziua aceea se va sfârși pentru poporul lui Dumnezeu pentru totdeauna. Și Dumnezeu va numi poporul său pe cei ce nu sunt poporul său. Și pe cei ce nu sunt poporul său, Dumnezeu îi va face, dar pe poporul său îl va da la o parte. Mulți credem că Dumnezeu nu ne leapădă, că suntem ultima biserică din profeție. Să nu ne culcăm pe urechea aceasta și să ne mângâiem, dragii mei. Chiar dacă Biserica Adventistă e ultima biserică din profeție, care e simbolizată prin Biserica Laodicea, Dumnezeu își va reîntregi din nou această biserică, fiindcă adventist înseamnă așteptător la revenirii Domnului Iisus Hristos
Și Dumnezeu va chema celelalte oi din alte staule și va lua locul celor care nu vor să slujească pe Dumnezeu și calcă în picioare adevărul. Și această rămășiță se va forma cu oameni credincioși și temători de Dumnezeu, care ei n-au avut legea și rânduirile noastre, dar din fire au făcut lege și l-au căutat și l-au slujit pe Dumnezeu cu toată inima, dragii mei. Și ziua aceea se va sfârși în curând pentru noi. Vorbeam cu cineva de curând și tot cu un frate pastor vorbeam și spunea fratele acesta: stați liniștiți, dragii mei, că Domnul va veni. Dar crezi tu, frate Liviule, că va veni curând sfârșitul? Da, frate, eu cred că Domnul va veni curând și sfârșitul va veni curând. Nu, frate. Va veni Dumnezeu, poate în generația copilului meu, precum se va ridica o generație de genii care îi vor asculta. Fraților, Dumnezeu pe pământul acesta nu se folosește de genii și nu așteaptă să se nască genii ca Dumnezeu să folosească de ei. Și Dumnezeu va lua oameni nesemnificați pe pământul acesta, oameni simpli, dar care sunt dispuși să se supună convertirii și schimbării prin Duhul Sfânt după voia lui Dumnezeu și Dumnezeu îi va folosi în lucrarea sa. Dumnezeu va chema oameni ca în vechime de la coarnele plugului, de la oi de pe câmp. Dumnezeu va chema oameni care nu sunt învățați așa cum credem noi, dar care îl iubesc pe Dumnezeu. Și toți acele genii și toți acele oameni care se cred mari și tari vor pieri, dragii mei. În pedeapsa aceasta trecătoare, dragii mei, gata să cadă peste noi, El vede doar primii strop din cupa mâniei pe care la judecata din urmă vom avea cu toții să-L bem până la drojdie. Auziți ce spune cuvântul Dumnezeu. Mila divină, iubirea compătimitoare a Domnului Iisus Hristos își găsește exprimarea în cuvintele pline de jale și spune: Ierusalime, Ierusalime, care omori pe proroși și ucizi cu pietre pe cei trimiși la tine. Deja și poporul lui Dumnezeu, dragii mei, a început încet, încet să elimine pe cei care rămân credincioși lui Dumnezeu și care vorbește adevărul lui Dumnezeu. Încet, încet oamenii aceștia sunt marginalizați. Încet, încet oamenii aceștia nu-și mai găsesc locul acolo unde trebuie. Și același lucru ne zice Dumnezeu: Ierusalime, Ierusalime, care omor pe proroci și ucis cu pietre pe cei trimiși la tine. De câte ori am vrut să strâng pe copiii tăi, cum strânge găina pui sub aripi și n-ați vrut. O, dacă tu, popor favorizat mai presus de orice altul, spune Dumnezeu, ai cunoaște timpul cercetării tale și lucrurile care ar putea să-ți dea pacea. Tu n-ai lepădat doar pe slujitori, pe trimiși și pe proroci, spune cuvântul lui Dumnezeu, ci pe Sfântul lui Israel, pe Mântuitorul tău. De fiecare dată când cineva trage un semnal de alarmă și este lepădat, nu oamenii aceia sunt lepădați, dragii mei, și însuși Sfântul lui Israel este lepădat și însuși Dumnezeu este dat la o parte. Deși distrus, tu singur porți răspunderea pentru tot ceea ce ai făcut. Distrugerea care va veni, dragii mei, vei fi responsabil că ce ai participat singur la distrugerea poporului și ai participat la distrugerea ta. Și Dumnezeu spune așa: și nu vreți să veniți la mine că aveți viață veșnică. De ce nu vreți să veniți la mine? De ce nu vă întoarceți de la căile voastre? Și spune că Domnul Hristos vedea în Ierusalim un simbol al unei lumi împietrite în necredință și răzvrătire, grăbindu-se, dragii mei, să suporte judecățile răsplătitoare ale lui Dumnezeu. Teribilă orbire, teribilă rătăcire. Teribile lucruri se întâmplă în lumea aceasta, dar mai teribile lucruri se întâmplă în poporul lui Dumnezeu. Teribilă orbire și ciudată rătăcire a cuprins pe poporul lui Dumnezeu în aceste timpuri. Niciun nor de slavă nu s-a văzut umplut sanctuarul. Niciun foc din cer n-a coborât pentru a mistui jertfa de pe altar. Șechina nu mai exista între ieruvim în locul sfânt. Chivotul, scaunul, harului și tablei mărturiei nu se mai găseau acolo. Niciun glas n-a răsunat din cer pentru a face cunoscut preotului
voia lui Dumnezeu, dragii mei. Nici în zilele acestea mă uit la altarele lui Dumnezeu, că niciun foc nu mai coboară din ceruri ca să mistuie jertfa de pe altar, ca jertfa să aibă efect în viața ascultătorilor și în viața poporului lui Dumnezeu. Șechina lui Dumnezeu nu mai există, prezența lui Dumnezeu s-a îndepărtat prin nelegiuirile noastre din locul sfânt al lui Dumnezeu. Chivotul lui Dumnezeu, adică dreptatea legii lui Dumnezeu, nu mai există. Scaunul harului nu mai este, dragii mei. Tablele mărturiei nu se mai găsesc. Niciun glas nu mai răsună din cer pentru a ne face cunoscută voia lui Dumnezeu. Fiindcă nu vrem, dragii mei, nu vrem și căutăm alte lucruri decât ceea ce cere Dumnezeu. Mântuitorul i-a avertizat pe urmașii săi. De aceea când veți vedea uriciunea pustirii despre care a vorbit prorocul Izrael, așezată în locul sfânt, cine citește să înțeleagă, atunci cei ce vor fi în Iudeia să fugă la munți. Tragedia veacurilor 25:4. Nu cumva, dragii mei, în casele din chinare, din poporul lui Dumnezeu, se vede uriciunea pustirii de care a vorbit prorocul Izrael, care s-a așezat în locul sfânt, care s-a așezat în locul lui Dumnezeu, care s-a așezat în locul șechinei și în locul învățăturilor lui Dumnezeu. Nu cumva Dumnezeu spune că cine citește să înțeleagă, atunci cei ce vor fi în Iudeia să fugă la munți? Nu cumva Dumnezeu spune să ne pregătim, căci urăciunea pustirii care este în locașurile de închinare ne arată că nimicirea este aproape și Domnul Iisus Hristos va îngădui ca nimicirea să vină peste noi. Și Dumnezeu zice să ne întoarcem înapoi. Când steagurile idolatre ale romanilor aveau să fie așezate în locul sfânt, care se întindeau cu câțiva kilometri în afara zidurilor cetății, atunci urmașii lui Hristos trebuia să-și găsească scăparea fugind, dragii mei. Nu cumva steagurile idolatre sunt așezate în locul sfânt? Nu cumva steagurile idolatre flutură pe la anvoanele noastre? Nu cumva învățăturile idolatre flutură în bisericile noastre? Acela care ar fi încercat la vremea aceea să povestească în mod deschis distrugerea lui, ar fi fost socotit ca și noi în vremea lui un alarmist și un nebun. Și în aceste timpuri, dragii mei, dacă încerci la vremea aceasta să povestești și să vorbești în mod deschis despre distrugerea poporului Dumnezeu, despre nelegiuirea și păcatul în care trăiește poporul Dumnezeu, e socotit ca și noi un alarmist și un nebun al vremii acesteia. Din cauza păcatelor poporului, mânia fusese manifestată pe față contra Ierusalimului, iar necredința lui înverșunată făcea ca distrugerea să fie sigură, dragii mei. De aceea și noi trăim într-o credință înverșunată, făcând ca distrugerea noastră să fie sigură, dragii mei. Domnul declarase prin prorocul Mica, ascultați, dar lucrul acesta, spune Dumnezeu, căpetenii ale casei lui Israel și mai mare ai casei lui Israel, voi cărora voi este scârbă de dreptate și care suciți tot ce este drept, voi care zidiți Sionul cu sânge și Ierusalimul cu nelegiuiri. Nu cumva, dragii mei, căpetenile poporului lui Dumnezeu, ai casei poporului lui Israel din timpurile de astăzi, lor care le este scârbă de dreptate și care sucesc căile lui Dumnezeu, zidesc Sionul și pregătesc înaintea oamenilor o cetate plină de sânge și nelegiuire, în care oamenii nu-L văd pe Dumnezeu, în care sufletele oamenilor sunt comercializate și vândute fără nicio teamă de Dumnezeu și fără nicio rușine de oameni. Căpetenile cetății judecă pentru daruri, preoții lui învață pe popor pentru plată și prorocii lui prorocesc pentru bani și mai îndrăznesc apoi să se bizuie pe Domnul și zic, oare nu este Domnul în mijlocul nostru? Oare nu în aceste timpuri se întâmplă acest lucru, dragii mei, când păstorii prorocesc pe bani și nu prorocesc cuvântul lui Dumnezeu? Când prorocii din biserică, care ei spun că slujesc pe Dumnezeu, slujitorii aceia, din prin comitete sau din prin anumite departamente care sunt, nu cumva ei prorocesc doar ca să fie înălțați și preamăriți de oameni
dar să nu îl prezinte pe Dumnezeu sub nicio formă. Și după aceea spune Dumnezeu, mai îndrăznim și mai avem tupeul să spunem, oare Dumnezeu nu este mijlocul nostru? Nu este, dragii mei, nu este Dumnezeu mijlocul nostru. În timp ce pretindem că păzim cu strictețe perceptele legii lui Dumnezeu, ei calcă toate principiile ei. Și auzi ce spune aici așa, conducătorii îl urăsc pe Hristos, deoarece curățenia și sfințenia sa descoperă nelegiuirea lor și îl acuză pe el ca fiind cauza tuturor necazurilor care venise peste ei ca urmare a păcatelor lor. Deci vedeți noastră, lucruri grele, dragii mei, teribilă orbire, ciudată rătăcire se întâmplă în aceste timpuri. Copiii nu trebuiau condamnați pentru păcatele părinților, dar atunci cu toată cunoașterea luminii întregi, dată părinților, copiii au lepădat lumina mai mare dată de ei. Ei au devenit părtași la păcatele părinților și au umplut măsura nelegiurilor lor. Noi trăim în păcate departe de Dumnezeu și copiii noștri leapădă lumina aceasta, copiii noștri nu studiază și am amintit de multe ori, dragii mei, poporul lui Dumnezeu s-a umplut de curvii și de nelegiuiri. Copiii noștri curvesc, copiii noștri se droghează, copiii noștri fumează, copiii noștri merg în discoteci, copiii noștri beau băuturi îmbătătoare și sâmbătă îi punem să cânte și îi urcăm la amvoane și îi prezentăm în fața bisericii. Nu mai este nicio rușine și nicio teamă pentru Dumnezeu. Cu toate acestea, auzi ce spune Dumnezeu? Când noi spunem că Dumnezeu și totuși în orbirea noastră facem aceste lucruri și îndepărtăm pe copii prin viața noastră idolatră și învățăm să trăiască păcătos, cu toate aceste lucruri, încumetarea noastră oarbă și hulitoare, auzi ce spune Dumnezeu, dragii mei? Instigatorii acestei lucrări diavolești declară în mod deschis că nu se tem că poporul are să fie distrus, deoarece poporul acesta este poporul lui Dumnezeu. Deci vedeți ce spun acești oameni? Acești hulitori și instigatori care ei fac lucrarea diavolului și nu lucrarea lui Dumnezeu. Ei declară în mod deschis că nu se tem că poporul lui Dumnezeu are să fie distrus, deoarece acesta este poporul lui Dumnezeu. Pentru a-și întări puterea și mai mult, ei îi mituiau pe unii proroși mincinoși ca să vestească chiar în timp ce legiunile romane asediau templul că poporul va trebui să aștepte eliberarea de la Dumnezeu. Tragedia veacurilor 29:1, dragii mei. Exact cum se întâmpla în timpul acela, când oamenii erau mituiți să spună că să aștepte că Dumnezeu vine indiferent cum sunt ei, așa în situația care sunt, Dumnezeu va veni, dragii mei. Nu cumva în aceste timpuri cei care predică și sunt angajați să facă lucrul acesta, ei sunt plătiți să spună altceva decât ceea ce trebuie? Căci dacă cumva îi îndrăzni să spui adevărul, mâine vei fi dat afară și nu-ți vei mai primi salariul. Au apărut semne și minuni care prevesteau distrugerea și prăpădul. În miez de noapte, o lumină nenaturală strălucea deasupra altarului și asupra templului. Pe cer spre apus se arătau carele oamenilor de război, adunându-se pentru bătălie. Preoții care slujeau noaptea în sanctuar erau îngroziți de niște sunete misterioase. Pământul se cutremura și mulțimi de glasuri erau auzite strigând, dragii mei, să fugim de aici! Poarta dinspre el s-a zărit, care era atât de grea încât abia putea fi închisă de mai mulți oameni și care era asigurată cu bare imense de fier, prinse adânc în caldarâmul de pietre tare, s-a deschis la miezul nopții, fără vreo unealtă omenească. Deci, cum poporul Israel, Dumnezeu i-a dat semne și cum nouă ne dă, cum vedem că pământul se aude, că răbufnește împotriva păcatului și nelegiuirii lumii acesteia, cum Dumnezeu ne dă semne, dragii mei, cum spune că lumina lui Dumnezeu încă mai întârzie, mai zăbovește, dragii mei, și altă lumină nenaturală deasupra templului și altarului, și toate aceste lucruri se întâmplau și noi nu vrem, dragii mei,
Spune că aceea poartă s-a deschis la miezul nopții și poporul lui Dumnezeu a ieșit nestingherit și niciun creștin n-a murit în asediu și n-a pierit. Dar cei care trăiau în nelegiuire au rămas acolo, dragii mei, și au murit și Dumnezeu nu a mai făcut nimic pentru ei. Și totuși îi așteptau ca Dumnezeu să-i salveze. Dragul meu, Dumnezeu îți deschide o poartă. La miezul nopții, în timpul acesta al nopții întunecate de pe pământul acesta, în această teribilă orbire și ciudată rătăcire, ca tu să vezi semnul lui Dumnezeu și să ieși, să ieși și să nu trăiești ca cei din mijlocul în care te afli, să schimbi viața, să te întorci la Dumnezeu. Timp de 7 ani, dragii mei, un bărbat a colindat străzile Ierusalimului, anunțând nenorocirile care aveau să vină peste cetate și nimeni n-a luat aminte. Mulți ani se strigă în poporul lui Dumnezeu, picolo, și nu vrem să luăm aminte, dragii mei, de nenorocirile care au să vină peste poporul lui Dumnezeu și peste întreaga omenire. Și auziți ce spunea omul acesta. Zi și noapte el rostea cu glas de tânguire, glas de la răsărit, glas de la apus, glas din cele 4 vânturi, glas împotriva Ierusalimului și împotriva templului, glas împotriva mirilor și a mireselor, glas împotriva întregului popor. Zi și noapte se striga, dragii mei, zi și noapte și nimeni n-a vrut. Și acest personaj ciudat a fost întemnițat și biciuit, dar nicio plângere nu s-a auzit după buzele lui. La toate insultele și tratamentul brutal, el răspundea: nenorocire, nenorocire pentru Ierusalim, nenorocire pentru locuitorii lui. Strigătul lui de avertizare n-a încetat până când a fost ucis în asediu pe care îl prevestise. Omul acesta n-a putut să scape viața, fiindcă cei din poporul lui Dumnezeu l-au încătușat, l-au băgat în închisoare și a murit în asediul Ierusalimului, dragii mei. Omul acesta a fost biciuit, dar nicio plângere nu s-a auzit după buzele lui. La toate insultele și tratamentele brutale, el nu răspundea, decât spunea: nenorocire, nenorocire. Același lucru se va întâmpla, dragii mei. O să vedem și noi în curând că toate aceste avertizări care se trag din partea mea, din partea unuia, din partea celuilalt, nu vor rămâne fără efect, dragii mei. Și conducătorii noștri care nu se tem de Dumnezeu vor da ordin să fim biciuiți în același fel, să fim brutalizați, insultați. Și așa insultele acestea au început pe aici, pe acolo. De multe ori, când tu vrei să-i fii credincios lui Dumnezeu, nu zic că nu am greșeli și eu sau fiecare dintre noi, dar eu știu că sunt credincios lui Dumnezeu și mă lupt să birui păcatele din viața mea. Și poporul, când trăiește în nelegiuire și în păcat, te acuză că ce ești tu mai sfânt, ce ești tu mai drept, cine ești tu, cine te găsești tu. Și ei caută să te insulte, să-ți atribuie un tratament brutal. Dar poate că nu fizic, dar în alt fel, dragii mei. Grele timpuri trăim, dragii mei. În distrugerea Ierusalimului, spune cuvântul lui Dumnezeu, n-a pierit niciun creștin, dragii mei. Orașul le-a împodobit în timpul Paștelui, când milioane de iudei erau adunați înăuntru zidurilor. Rezervele de hrană, care dacă ar fi fost păstrate cu grijă, ar fi asigurate locuitorii lui timp de ani de zile, fusese să se distruse mai înainte datorită invidiei și răzbunării grupărilor care se luptau între ele și acum au suferit toate ororile foamei. Nu cumva, dragii mei, hrana pe care a trebuit dată poporului lui Dumnezeu, hrana care este de rezervă pentru poporul lui Dumnezeu, care a trebuit dată poporul lui Dumnezeu la vremea aceasta, dacă ea ar fi păstrată cu grijă și pusă înaintea oamenilor pentru a hrăni sufletele lor și nu risipită prin alte lucruri nelegiuite, nu cumva aceasta ne-ar ajunge ani de zile și ea n-ar fi distrusă, dar datorită invidiei și răzbunării a unor oameni care se luptă între ei pentru funcții și pentru tot felul de lucruri, noi vom suferi toate ororile foamei spirituale. Dar Osea spune destul de clar că va veni o vreme când flăcăii și fetele tineri vor alerga de la o margine a pământului la altă. Nu de sete după apă și de foame după pâine,
și vor alerga după cuvântul lui Dumnezeu care a fost distrus de alții și călcați în picioare. Dar nu îl vor mai găsi și vor suferi toate ororile foamei, care cuvântul lui Dumnezeu este luat de la gura copiilor, de la gura copiilor săi și de la poporul său, înlocuit cu toate mizerile, dragii mei. Și auzi ce spune Dumnezeu. Și acesta e valabil și pentru noi. Când citesc iudei, să știți că vorbesc la noi, fiindcă aceste lucruri se atribuie nouă, dragii mei. Iudeii își făuriseră singuri cătușele, ei își umpluseră paharul răzbunării. Nu cumva noi, dragii mei, ne-am făurit niște cătușe și umplem încet, încet paharul răzbunării lui Dumnezeu, încât nu se va mai putea desface cătușele acestea. Știți cum sunt cătușele? Când le pui aici la mână și în momentul când ai început să miști puțin mâna, ele se strâng mai mult. Și dacă nu te oprești din mișcare, se vor strânge și mai mult până îți vor face rând la mână. Nu cumva noi ne-am făurit niște cătușe în care nu mai putem să mișcăm. Și noi rămânem așa încătușați în nelegiuirea noastră, încât umplem paharul nelegiuirii și paharul răzbunării lui Dumnezeu. În distrugerea totală care a căzut peste ei ca națiune și în toate vaiurile care i-au urmat în împărștierea lor, ei n-au făcut decât să culeagă ceea ce ei însă semănaseră. Profetul spunea, pieirea ta, Israele, este că ai fost împotriva mea, ai căzut prin nelegiuirea ta. Tragedia veacurilor 35:2, dragii mei. Dar atunci când oamenii trec peste limitele răbdării divine, această putere este retrasă. Dumnezeu se retrage. Dacă vă aduceți aminte sâmbătă seara, cei care ați ascultat cum spunea cuvântul lui Dumnezeu destul de clar din spiritul profetic, spunea așa, am văzut o grupare care stătea înaintea tronului de har al lui Dumnezeu. Dar la un moment dat Dumnezeu s-a ridicat după tronul acela și a plecat și după el o mică grupă. Dar cealaltă grupă, grupa cea mare, a rămas acolo și lângă altarul, lângă scaunul harului lui Dumnezeu, era Satana. Și grupa aceasta striga, dă-ne Duh Sfânt, Doamne! Și în momentul acela Satana le-a suflat Duh Sfânt. Dar un Duh Sfânt fără iubire, fără milă, fără îndurare, fără nimica, dragii mei, și un duc de rătăcire, care noi când trecem peste limitele răbdării lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu este retrasă și noi suntem influențați și însuflați de altceva. O rază de lumină respinsă, orice avertizare disprețuită sau neluată în seamă, orice pasiune îngăduită, orice încălcare a legii lui Dumnezeu, este o semânță semănată care nu aduce un seceriș, care aduce un seceriș ce nu dă greș, dragii mei. Distrugerea Ierusalimului este o avertizare înfricoșată și solemnă pentru toți aceia care glumesc cu posibilitățile Harului Divin și se împotrivesc chemării milei dumnezeiești. Deci distrugerea Ierusalimului este o avertizare înfricoșată pentru toți aceia care glumesc în aceste timpuri și se joacă cu Harul lui Dumnezeu și se împotrivesc chemării milei lui Dumnezeu. Niciodată n-a existat o mărturie mai hotărâtă cu privire la ura lui Dumnezeu față de păcat și la pedeapsa sigură care va cădea peste cel vinovat. Ca și Israelul din vechime, cei nelegiuiți se pierd singuri, dragii mei. Lumea nu este mai dispusă astăzi să creadă solia pentru această vreme de cum erau iudeii să primească avertizarea Mântuitorului cu privire la Ierusalim. Oricând ar veni ziua, ziua Domnului va veni pe neașteptate asupra celor nevlavioși. Pe când viața se desfășoară pe drumul ei de neschimbat în lumea aceasta, dragii mei, când oamenii sunt absorbiți de plăceri, de afaceri, de comerț, de preocuparea banilor, când conducătorii religioși preamăresc progresele lumii, iar poporul este regănat într-o siguranță falsă, atunci după cum un host de la miezul nopții pradă la miezul nopții locuința nepăzită, dragii mei, tot astfel o prăpădenie neașteptată va veni peste cei neglijenți și neevlavioși și nu va fi schip de scăpare. Nu cumva că în viața noastră se desfășoară pe drumul acesta de neschimbat, nu cumva când conducătorii noștri prea măresc mai mult progresele lumii și ale lor și poporul este legănat într-o siguranță falsă, nu cumva nenorocirea lui Dumnezeu va veni, dragii mei, într-un miez de noapte,
precum vine hoțul să prădeze locuința nepăzită, tot astfel o prăpădenie mare va veni peste poporul Dumnezeu și peste toți aceia care se cred că slujesc pe Dumnezeu. Dacă ei sunt neglijenți și neevlavioși, nu va fi schimb de căpară pentru nimeni, dragii mei. Dragii mei, îmi pare rău dacă v-am întristat inimile. Îmi pare rău dacă v-am făcut în seara aceasta să suferiți. Dar să știți și dumneavoastră că ceaurul curat și schimbarea la Dumnezeu se face doar prin suferință. Doar când conștiința noastră ne mustră, doar când conștiința noastră nu are pace și liniște, doar prin aceste lucruri ne putem întoarce la Dumnezeu și să ieșim, dragii mei, din mizeria și din traiul acesta mizerabil în care trăim. Să ieșim din trăirea asta apostaziată și din închinarea asta idolată de care o aducem lui Dumnezeu în fiecare sabat, în fiecare lună nouă, în fiecare sărbătoare nouă, în fiecare adunare pe care o facem noi înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu zice să părăsim odată aceste lucruri. Să nu ne mai închinăm la idol, dragii mei. Noi credem că doar poporul Israel se închina la idol și era idolat înaintea lui Dumnezeu, că cei aveau acelea făpturi făcute din argint, din aur, din aramă, din lemn și așa mai departe. Noi nu avem acei Dumnezei, dragii mei, dar avem mii și mii de Dumnezei la care ne închinăm zi de zi în viața noastră, fără să ne pese de Dumnezeu. Și când venim la adunare, în loc să ne închinăm de adevăratul Dumnezeu, într-o atitudine sfântă și curată lui Dumnezeu, căutăm aceeași dorință de închinare înaintea lui Dumnezeu după Dumnezeii pe care le slujim zilnic în viața noastră. Și de aceea Dumnezeu nu mai are loc în locașul său. De aceea prezența lui Dumnezeu nu este binevenită în locașul de închinare, fiindcă noi ne dorim idolii noștri și viața noastră nelegiuită, viața noastră apostată și viața noastră plină de nenorocire, dragii mei. Și Dumnezeu zice, eliberează-te, debarasează-te de lucrurile acestea, stai departe de ele și schimbă-ți viața, căci precum distrugerea Ierusalimului este ca o avertizare și o prefigurare a ceea ce ni se întâmplă nouă. Același lucru se va întâmpla, dragii mei. Și mă uit că poporul lui Dumnezeu din timpurile acestea calcă cu pași repezi pe urmele poporului Israel și încă îngroașe mai mult drumul pe care a mers poporul Israel, dragii mei. Încă îl bajocorește pe Dumnezeu mai mult ca niciodată. Poporul lui Israel a avut o anumită lumină, dar poporul lui Dumnezeu din timpurile de astăzi are o lumină ce n-a avut-o nimeni de când a căzut omul în păcat până în aceste timpuri, dragii mei. Niciodată nu ne-a s-a explicat la nicio generație atât de mult cum ni s-a explicat nouă. Doar ce a fost la început Adam și Eva, care ei au căzut din prezența lui Dumnezeu și cunoșteau situația. Dar la nicio generație nu li s-a descoperit atât de multă lumină cât avem noi, pe care o călcăm în picioare și strigăm templul Domnului, templul Domnului, scăparea va veni de la Dumnezeu. Dragii mei, fără pocăință, fără întoarcere din toată inima la Dumnezeu, fără lepădarea apostaziei, fără închinarea aceasta falsă și idolatră, nu vom primi nici scăpare de la Dumnezeu și nici nu vom face parte din poporul lui Dumnezeu niciodată! Niciodată! Niciodată, dragii mei! Vă mulțumesc că ați avut răbdare cu mine. Vă cer iertare că am întârziat câteva minute peste. Mă rog ca bunul Dumnezeu să vă ajute să înțelegeți, dragii mei, căci nelegiuirea în care a început să trăiască poporul lui Dumnezeu este strigător la cer. Nelegiuirea în care trăiește poporul lui Dumnezeu aproape căci de multe ori nici la neamuri și nici la păgâni nu se vede acest lucru care se face la noi. Și în loc ca numele lui Dumnezeu să fie vorbit de bine, în loc ca numele lui Dumnezeu să fie înălțat printre oameni, este vorbit de rău și făcut de rușine printre neamuri, este de ocară și de bajocură, fiindcă noi am ajuns mai rău ca ei, dragii mei. Și Dumnezeu zice, întoarce-te și trăiește calea cea dreaptă. Vă doresc o noapte binecuvântată de la Dumnezeu și mă rog ca Dumnezeu să vă dea Duh Sfânt,
tuturor celor care ați ascultat în seara aceasta și cei care vor asculta această prezentare, ca să se întoarcă de la calea lor, ca să fie pregătiți pentru ziua și ceasul încercării, căci timpul este aproape și mânia lui Dumnezeu se va revărsa, dragii mei. Cel care stă și se culcă pe urechea dreaptă sau a stângă, căci Dumnezeu e bun și nu va pedepsi nimic, se înșeală amarnic. Căci Dumnezeu nu face acest lucru din ură și din invidie sau de răutate, și Dumnezeu face acest lucru din dreptate, fiindcă vrea să curățe orice urmă de păcat de pe pământul acesta, ca să readucă din nou în familia cerească pământul și niciodată să nu se mai repete istoria păcatului în conducerea și în universul lui Dumnezeu. Cât va mai exista el de aici încolo, noi nu știm. Dumnezeu spune că pentru veșnicii. Cât va fi veșnicia, Dumnezeu știe și El este stăpân și El face ce vrea și El va hotărâ cum vrea. Dar să ne ajute bunul Dumnezeu ca și noi să facem parte din veșnicia lui Dumnezeu și să stăm împreună să-i dăm slavă și închinare, ca viața noastră să fie o laudă la adresa lui Dumnezeu, dragii mei. Noapte bună tuturor și ne vom întâlni vineri seara din nou la orele 20, Spania, 21, România, cu mesajul lui Dumnezeu pentru reformă și redeșteptare în aceste timpuri de teribilă orbire și ciudată rătăcire care se întâmplă în lumea aceasta, dar mai ales cu poporul lui Dumnezeu. Mai ales cu poporul lui Dumnezeu care leapă de cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei. La revedere, noapte bună tuturor!